Bună dimineața! Da, bună dimineața, bună dimineața. Suntem din nou, așadar, dragi prieteni, la Circul Globus, de data asta împreună cu Gabriel Moșoianu, liderul trupei Moșoianu, despre care probabil unii dintre dumneavoastră deja au aflat de ce este această trupă vestită și mai altfel decât altele. Foarte simplu, de 3 ori în Cartea Recordurilor, de 3 ori în Guinness Book. Vă dați seama, eu știu numai pe cineva, un anumit individ din Cluj care l-ați urmărit și dumneavoastră la televizor de multe ori, care a încercat să intre în Cartea Recordurilor de atât de multe ori încât până la urmă a pățit-o. E bine, până la urmă s-a întâmplat ce nu trebuia să se întâmple, cu ei nu s-a întâmplat, însă ei continuă. Bună dimineața! Bună dimineața! Când a fost ultima oară când ați intrat în Cartea Recordurilor, când s-a consemnat numele trupei Moșoianu în Guinness Book? Deci, numele trupei Moșoianu s-a consemnat ultima oară în anul 1999. Totodată noi aflându-ne într-un turneu în Brazilia, dedicând acest record orașului Porto Alegre, în statul Rio Grande de Sud, față de oficialitățile respective, domnul Raul Pons și consulul navigare României, domnul Emile Sioba. Deci au ridicat un monument în cinstea noastră și vă dați seama, emoțiile au fost copleșitoare, deoarece nu numai numele Moșoianu era gravat pe această placă, ci și numele România. Noi suntem un fel de ambasador ai României peste hotare și totodată adăugând o picătură de istorie în frumoasa și nobilă artă a cercului românesc. Asta e foarte frumos, cred că ați avut o satisfacție deosebită. Nu există mulți oameni în viață cărora să li se ridice un monument, deși sunt convins că mulți ar vrea, mai ales acum, anul acesta 2000, crucial pentru noi. Avem aici un număr, despre ce este vorba? Da, deci noi am lucrat pe lângă numele acrobatice de atracții Moșoianu, noi am lucrat la acest număr în secret timp de 7 ani de zile. Este un număr de avion. El urcă, coboară în cupola circului, este o mașinărie întreagă, este o invenție, pur și simplu o nebunie. Se lucrează în cupola circului la o viteză amețitoare chiar și pentru spectatori. Și vă dați seama, din inerția respectivă, îți trebuie mult mai multă forță să lucrezi decât static, adică tinde să iasă în afară și atunci îți trebuie foarte multă forță să lucrezi acest număr și în același timp este foarte periculos. Domnul Gabriel Moșoianu se pregătește să coordoneze de aici, de jos, să piloteze acea rachetă pe care ne pregătim să o vedem chiar.
de la mine, pentru că vă imaginați că în momentul ăsta în arena circului nu există foarte multă lume, dar încercați să vă imaginați ce e dincolo de strălucirea costumelor, de zâmbetele acrobaților, de mișcările lor, care nu ni se par absolut detașate, absolut firești. Te aștept să vezi așa ceva. Măcar o fracțiune de secundă, întrebați-vă cum e să stați atârnați într-o mână și să vă învârtiți așa cum ați văzut la sfârșitul numărului de mai înainte. Sunt acolo 10, sute de ore de antrenament și circul e imens, e o familie uriașă în care, de fapt, realizările uneia sunt realizările tuturor.